Alex, mie mi-e teamă că suntem singurii care facem asta. Am impresia că toată lumea ia barca. Spune că o să fie terenul foarte alunecos, că trebuie să avem mare atenție. Nu știm dacă ceea ce a fost mai greu a trecut sau de-abia acum începe. Oricine cu condiții medicale ar trebui să gândească foarte bine înainte să înceapă traseul. Dacă mă mai gândesc mult, eu nu mai merg. Arată absolut spectaculos. Mie îmi dă o senzație așa de parcă ai ajuns în Jurassic World. Parcă ești în altă lume. Vreau să vă spun că mie mi s-a făcut rău și Alex a trebuit să continue singur. Am descoperit un market în curtea unui templu și suntem norocoși că e deschis marți și sâmbătă. Au prețuri destul de bune. Ia uite, o nucă de cocos e 10 bați. Foarte bun preț. Doamna, vezi că s-a dat pe brazdă și m-a auzit că vreau mici și mi-a făcut mici. Asta este cea mai sănătoasă variantă de mici aici în Thailanda. Mititel cu foaie de varză. Dacă vreți să vă faceți o casă în Thailanda, aici e locul. Ăsta pare a fi cel mai bun teren pe care poți să-ți faci casa. Noi ne uitam aici pe plajă, am văzut niște proprietăți superbe. Ne-ar tenta, sincer, să avem o casă, o proprietate într-o zonă ca asta și chiar avem un reper de prețuri. Eu cred că ăsta este locul în care aș vrea să mă pensionez. Dacă va veni o discuție unde vrei să stai atunci când te pensionezi. Am ajuns la Market Village, mall-ul acesta uriaș despre care vă spuneam. Mall-ul arată grandios, adică e foarte frumos amenajat. Și după ce că sunt prețurile bune, mai au uneori și oferte din astea 1+1, 2+1. Bună dimineața, oameni buni și frumoși din Hua Hin, Thailanda! Deja ne place foarte mult locul ăsta și am văzut doar ce se află aici în interiorul stațiunii, dar astăzi vrem să explorăm și împrejurimile, să vedem atracțiile naturale din jur. Înainte să mergem, am închiriat un scooter de aici de la cazare și urmează un drum de vreo 40 de minute, cred, până la prima atracție. Cert este că e foarte cald afară, aici este scooterul, sperăm că nu o să ne prăjim foarte tare. E cel mai nou scooter pe care l-am condus în viața mea de explorator, e un Honda Click. Mă rog, aici are un pic ruptă șaua, dar în rest chiar arată imaculat. Așa că, iubire, hai să încălecăm pe oșa și să o luăm pe direcția aceasta. Pe dreapta, plantații de ananaș. Am ajuns la peșteră, în curând o să intrăm pe o poartă foarte frumoasă. Drumul până aici a fost destul de lejer, s-a mers pe autostradă în unele porțiuni, însă e foarte, foarte cald, ne-a topit. Am mers cam 45 de minute pentru a ajunge aici și aici cred că trebuie să plătim o taxă sau ceva. Păi da, trebuie să plătim. Aoleu, și pentru parcare. Oh. Ia vezi. Ok. Doamna a fost foarte de treabă, ne-a văzut că suntem turiști, drăguți, pregătiți de aventură, a zis, hai, dar treceți așa, nu știu care a fost. Știe că plătim intrarea și că e mult mai scumpă decât pentru localnici, probabil. Ah, ok. Da, sau am greșit locul? Ne-am făcut un pic de griji, mergând 45 de minute până aici, am zis, mama mia, dacă am greșit locația pe Google Maps, avem o problemă. Se poate întâmpla asta foarte ușor, pentru că dacă nu ești atent când pleci unde setezi, vezi după aceea unde ajungi. Când ești parcare, hai că e bine. Încercăm să găsim intrarea, dar aici e un fel de piață cu fructe, mâncare. E super festiv, asta îmi place. Uite ce plajă liniștită. Ia, hai puțin să mergem să vedem cum arată plaja? Hai să vedem. Hai. Deci ți-am spus, nu știu ce se întâmplă, dacă o fi doar astăzi sau în general, dar pare că totul fiind abandonat. Mamă, ce m-am speriat. Ai un cățel. Da, dar am crezut că vine către noi, Doamne, deci... M-ai speriat și pe mine, nu știu ce să fac. Și tu te-ai speriat. M-am speriat că ne pun pe mine, am zis, gata, frate, ne-a luat la picioare. Deci noi trebuie să urcăm, să vedem o peșteră, dar până atunci am descoperit aici golful ăsta. Wow, cum arată. Spectaculos. Fa. Nu mă așteptam așa ceva. Da, dar uite-te cât de liniștită e apa și cum arată și leagănele astea. Da, e un golf foarte frumos. Pa. Și nu e nimeni pe plajă. Bine, pe căldura asta noi suntem singuri inconștienți, dar superb, superb. Hai că venim și mai încolo să vedem cum arată, cine știe, poate
până coborâm noi. O să fie poate apa mai mare sau Da. ceva, că de acum arată un pic ca mâl. Ia uite, iubire, este Enter Free Station. Da. Deci trebuie să plătim intrarea. Și hai să vedem, uite, 200 de bați pentru adulți și 40 de bați pentru localnici. Deci noi plătim de 5 ori mai mult decât localnicii. Ce bine este să fii turist. Hello. Sawadee-krap. Two. Two people, Two people. 400 baht. Ok. Oi, e ceva, 400 de bați intrarea? Wow. Sau puteam să dăm 400 de bați și să donăm intrarea You walking, către... Yes, walking. walking 2 kilometer. Yes. 2 km, ia? Domnul deja ne încurajează. 2 km. Yes, un moment. Altfel poți să iei și barca, dacă vrei să scapi de cei 2 km. Dar vrem să facem și noi un pic de mișcare, așa, un pic de sport. normal. Să mă vezi pe mine peste 2 minute că mă întorc, thank you. Peste 2 minute să mă întorc eu să zic, barcă mai aveți? Dar nu era gratuită barca. Nu, e 500 de bați. Hai. Alex, mie mi-e teamă că suntem singurii care facem asta. Am impresia că toată lumea ia barca. Nu cred că au mai văzut oameni care se uită câțiva localnici la noi întrebători, gen, mă, dar pe aici chiar se Chiar urcă? se merge? Da, Doamne. oamenii se uită la noi chiar cu un pic așa, cu simț de milă. Da. Deci uite-te cum arată scările și de-abia a început situația. E bine că tu mi-ai recomandat de acasă să-mi iau Adidasii, ceea ce într-adevăr aici este cazul, sau niște sandale cum are Iasmin. Vedeți, eu am avut grijă de el să-și Adidas și de eu mi-am luat sandale. Da. Ce să zic? Alternativa la el era să-și ia papuci, deci... Oh, am obosit, mai e? Hai că mai avem un pic. Încă 2 km, nu? Exact. De ascensionat, deci nu 2 km de mers pe jos, că dacă erau 2 km de mers era ok. Urcarea nu este una foarte complicată, însă traseul din loc în loc te recompensează cu asemenea priveliște, pentru că noi mergem pe această stâncă, ea fiind direct la limita apei. Da, Deci sub noi e marea. deci ăsta e avantajul dacă mergi, că ai și priveliște frumoasă tot drumul. Da, și umbră pe unde mergem. Da, și asta iarăși exact. contează. Facem și mișcare. Exact. Dar nu ne-am întâlnit cu nimeni pe drum, deci mai veniseră după noi niște oameni și am zis, hai, încă niște oameni care să meargă cu noi pe rută. Au dispărut și au luat barca, Și s-au dus. na. Dar Nimeni v-ați nu merge merită. pe ruta asta. Da, nimeni nu merge pe ruta asta, dar merită să veniți pe aici. Ori noi fiind undeva la ora 11 fără un sfert, ca să știți poziționarea soarelui și când e momentul cel mai bun. Pe la jumătatea drumului este acest viewpoint în care poți să vezi cele două golfuri, și anume cel din care pleci, din partea stângă, și cel în care ajungi, în partea dreaptă. Nu o să merg mai mult de atât, că e foarte periculos ce se întâmplă aici. E bine că au pus și aceste anunțuri, pentru că unii turiști, din dorința de a face acea poză instagramabilă, se urcă pe acolo. Am mai văzut situații. Din păcate, unii mai și pică, unii din păcate se accidentează foarte grav. Deci trebuie să aveți grijă să nu vă riscați viața pentru așa ceva. Foarte interesantă și plaja aceasta. Nisipul arată de parcă ar fi făină cu cărbune. Nu știu, o combinație în aceasta de alb cu negru. Tot peisajul ăsta pe care îl descoperim aici merită aventura, deși treaba cu căldura, dacă se vede pe fața mea, e una dură. Curg apele pe mine, literalmente. Iasmin, tu cum ești cu căldura? La fel. La fel, e Dar super. că eu nu mă plâng, să știți. Nu se plânge. Glumeam, nu încă. Da, deci e foarte, foarte cald și umed. Între timp am găsit și niște oameni, un grup destul de mare, să mândră de noi, că înseamnă că am ajuns, adică noi când am ajuns până ne-am luat biletul, până am filmat, până nu știu ce, ei nu erau pe acolo, deci plecaseră de ceva timp și am luat. Hai că putem, hai bire. Da, da, da. Forță! Echipa forță, hai. Hai! Pe ei, pe mama lor, hai! E doar zona Deci de am venit reculegi. deja până aici, uite, toată lumea transpirată, nădușită. Hello, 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 hello. Hai și continuăm, deci asta era un fel de Punct oprire de așa. întâlnire. Da, popas. Exact, să te readuni. Între timp oamenii continuă să meargă cu barca sau se duc bărcile să ia, deci 500 de bați, nu uitați, dacă nu vreți să faceți efortul ăsta pe care îl facem noi, 500 de bați e barca, indiferent câte persoane sunteți, am înțeles. Bine, acum
bănuiesc că e o limită, nu puteți fi 50, dus întors. Deci, dacă sunteți mai mult de 4, e un deal ok. Noi oricum voiam să facem mișcare. Deci am descoperit care e toată șmecheria. Noi practic am urcat acest mic deal, că nu putem să-i spunem munte, și imediat reajungem la nivelul solului. Deci barca practic te ocolește de pe o plajă pe alta ca să nu mai faci această mică urcare, care, din ce m-am uitat pe ceas, am făcut undeva la vreo 530 de metri, deci nu e ceva foarte, foarte lung. Nu vă speriați, dacă aveți sport e numai bine aici. Ia ai grijă, iubire, nu acum la final de coborâre. Am ajuns aici și spune că sănătatea ta e încă puternică, pentru că ai ajuns aici. Asta înseamnă foarte tare. Forță. Așa arată plaja. Este foarte, foarte frumos și liniștitor. V-am spus, asta ne bucură că suntem doar noi și câțiva localnici. Stai puțin, dar ce a fost frunza aia? A picat fix acum? Nu, se juca un băiat. Doamne, am crezut că a căzut din palmier și că noi ne bucuram pe ei, ne linișteam. Nu, doar da. mare atenție la frunze. Mare atenție la frunze și la nucile de cocos. Citeam o statistică destul de îngrijorătoare că nu știu câți oameni, nu mai țin exact, mor pe an din pricina nucilor de cocos care îți pică în cap. Deci chiar și în locurile acestea paradisiace pot fi asemenea pericole. Am ajuns aici în zona de întâlnire cu bărcile, de unde trebuie să mai mergem încă 625 de metri, foarte exact, până la peșteră și spune că o să fie terenul foarte alunecos, că trebuie să avem mare atenție. Nu știm dacă ceea ce a fost mai greu a trecut sau de-abia acum începe. Dar hai să mergem. Ia uite, Iasmin, ce scrie aici. Oricine cu condiții medicale ar trebui să gândească foarte bine înainte să înceapă traseul. Dacă mă mai gândesc mult, eu nu mai merg, sincer zic. Deci asta e partea a doua de urcare. Și asta e ceea ce vezi după ce vezi anunțul ăla, adică efectiv e complet vertical. Cardio, hai! Eu m-am prins de ce mergeau oamenii cu barca. Nu pentru că era cea mai grea porțiune, ci ca să-și păstreze energia pentru cea mai grea porțiune. Și noi făceam pe grozavi. Ce a fost asta, mă, frate? Lejer. Hai să vedem acum. Hai, bine, că mai e încă puțin. Doar câteva trepte și am ajuns. La coborâre cred că e mai ușor. Vreau să vă spun că mie mi s-a făcut rău și Alex a trebuit să continue singur. Problema e că în zilele anterioare m-am simțit cam slăbită, nu știu, cred că am avut o toxinfecție sau ceva și astăzi era prima zi în care am ieșit din casă. N-am simțit efortul, dar efectiv la un moment dat mi s-a făcut rău și cel mai bine ar fi ca să nu mai urc, așa că m-am întors aici la bază și preia el. Iasmin, din păcate, a făcut cale întoarsă, a obosit și s-a și simțit cam rău zilele acestea de la stomac. Efortul e destul de intens. Eu am decis să merg mai departe. Vreau să văd acea peșteră și nu știu cât o mai fi de urcat, dar e ceva efort. Din loc în loc mai sunt și asemenea locuri unde poți să oprești să te odihnești. Și aici văd că poți să găsești și niște chestii de prim ajutor, gen medicale. Ia uitați. Deci sunt pregătiți, cred că domnul acesta e pregătit să intervină în caz de ceva. Continuăm drumul. Mama mia, parcă nu se mai termină. După acea urcare super intensă, unde pulsul meu a urcat la aproape 150, ceea ce pentru mine e un pic atipic, am reușit să ajung și pe o zonă mai plată, care sper că ne va duce în curând la peșteră. Îmi place să documentez toată această drumeție, pentru că știu că o parte din voi sunteți interesați de hiking și să știți la ce vă așteptați dacă veniți pe aici. Mamă, ia uitați ce spectaculos arată totul aici. Sunt exact la gura de intrare în peșteră. Se simte un pic de miros. Știți cum e la pește dacă trăiesc lilieci în interior? Este un miros specific. Acesta se simte deja în această zonă de intrare. Și deja totul arată spectaculos. Printre altele, să știți că sunt foarte pasionat de peșteri. Tocmai de aceea n-am putut rata acest moment să ajung până aici. Ce a făcut natura aici? Uitați-vă cum e peretele ăsta așa de jur împrejur. Și mai umbră, și mai răcoare. Sunt curios ce va fi la interior și cât de mult pot să merg. Wow, uitați-vă cât de mult se vede în jos. Ce diferență mare de nivel. Deci voi coborî acum printr-o zonă care mă va duce la un nivel inferior al peșterii și deja mi se pare că e de-a dreptul incredibil de frumos tot ceea ce descoper aici.
Mă bucur din suflet că am reușit să ajung și să documentez acest loc, să-l vedeți atât voi cât și Iasmin. Arată absolut spectaculos această, nici nu știu cum să-i spun, gaură. Ia uitați-vă cum se vede. Mie îmi dă o senzație așa de parcă ai ajuns în Jurassic World, parcă ești în altă lume. E vegetația asta atât de spectaculoasă, muntele, uitați-vă cum arată. Și v-am spus, chiar am senzația că m-am transpus într-o cu totul altă lume și altă zonă. Vedeți că acolo sus este și o bucată de rocă care separă, sunt practic două găuri în cer. Foarte, foarte frumos. Mă lipsește un dinozaur pe aici. Păcat că fac drumul astea singur, că Iasmin nefiind cu mine, mă străduiesc să-mi țin cumva de urât singur aici. Îmi pare rău că n-a ajuns și Iasmin să vadă toate locurile astea, dar o să vadă în reluare. Și pe aici bănuiesc că este intrarea în peșteră. Deci asta este curtea interioară dinspre care am venit acum și din curtea interioară vom intra în peșteră. Da, pe aici este. Wow, cât de spectaculos aici, o altă curte interioară unde există acest templu și o lumină așa frumoasă și tot cadrul ăsta de aici mi se pare de-a dreptul spectaculos. Nu putem să mergem mai sus pentru că este un gărduleț aici, dar încă o dată uitați-vă cum arată locul ăsta. Ce frumos se desfășoară totul într-o nouă curte, cum am spus-o interioară. Sunt un pic gălăgioși, școlărei, că am senzația că sunt cu școala în excursie. Dar în rest locul ăsta ar fi perfect, dacă ar fi și liniște, ar fi minunat. Mi-a spus Iasmin că într-adevăr e o oră la care trebuie să vii aici. Vedeți că în curtea interioară este absolut incredibil de frumos cum pică lumina pe această vegetație. De jur împrejur este umbră și cred eu că dacă veneam un pic mai devreme, undeva poate în ora 10:30, 11 cel târziu, această lumină ar fi fost pe templu, presupun eu, pentru că vedeți cam aici e umbra acum. Deci este un joc al luminilor care se întâmplă aici și pe care este de-a dreptul fascinant să-l descoper așa la prima vedere. Vă spun sincer, mă simt atât de bine și de liniștit în locul ăsta, pentru că e cu totul special ceea ce se întâmplă aici, mai ales vegetația asta, vă spun, asta mă uimește cel mai mult, vegetația pe care o descoperim la interior și acest microclimat pe care putem să-l admirăm aici. Hello, welcome to Thailand, Tham Phayanakhon. Eu tot caut să mai descoper peșteri pe aici, dar din ce am înțeles, cam ăsta a fost traseul maxim, adică punctul în care putem ajunge. Tot încerc să mă cocoț pe aici să văd ce mai e, dar am înțeles că ăsta e punctul final, deci frumusețea acestui loc este dată de templu și de curtea asta interioară. Îmi place foarte mult acest obicei, l-am mai văzut în mai multe locuri din Thailanda, în care se pun aceste bețe, vedeți, ca să susțină roca, da, dar evident într-un mod simbolistic. Și așa este peste tot, la toate colțurile, putem vedea bețe sau bucăți de piatră, dar știți cum, pe principiu că puțin cu puțin se face mare, sau fiecare rocă pusă aici și fiecare bețișor susține mai mult piatra de deasupra, poate aveți o explicație logică, dar mie mi se pare frumos că, în primul rând, v-am spus, la nivel simbolistic, de cum pui, hai să pun și uite că am găsit un băț aici, pui mâna să ajuți să se păstreze locul ăsta. Nu prea stă bățul ăsta. Hai că l-am pus așa un pic tensionat. Ia uitați ce am descoperit în această grotă, cum arată roca cu verdele ăsta, așa zici că este smarald, dacă bine zic. Incredibil de frumos se vede, deși nu prea e atât de multă lumină. Ia uitați-vă ce încăpere frumoasă. Dacă aș fi fost om preistoric, mi-aș fi amenajat aici un living, vă spun sincer, și un dormitor. Hai și o bucătărie. Uite, stătea aici frumos,
făceai focul, te trezeai cu priveliștea asta în fiecare dimineață, nu te ploua, dar arată pe rău, nu? Ce părere aveți? Merită acest apartament în grotă? Ia uitați ce piatră superbă am mai descoperit și aici, cum mi se văd așa straturile, cum a fost formată. Și uitați-vă cât de frumos este și această secțiune pusă aici. Deci mie mi se pare că văd sculpturi și picturi făcute de mama natură, care arată într-un mod absolut spectaculos peste tot pe unde te uiți. Mie mi se pare deosebit de frumos locul ăsta, vă spun sincer, și n-am mai văzut așa ceva până acum. E o construcție cu totul atipică în această peșteră și mai ales diferența asta, vedeți, de culori, cum spuneam și mai devreme, de joc al luminilor. Sus e temperatură caldă, jos rece, zone de umbră, grotele pe care le-am descoperit pe acolo, fac din locul ăsta unul cu totul special. Ia uitați, acolo avem o maimuță în copac. Am văzut că se mișca ceva când veneam pe aici și ia uitați-o. Și chiar acolo mănâncă ceva și se uită la mine. Cred că o sperii la cum gâfâi. Pare a fi o familie, că văd că mai e una și deasupra. Sunt macaci, am senzația, cu coadă lungă. Sau poate mă înșel că sunt niște maimuțe cu fețele foarte negre. Nu știu dacă mai văzut până acum. Iar uite aici, colegii s-au oprit să-și ajute colega, care s-a lovit, cred că un pic la coborâre. Deci chiar și la coborâre sunt provocări destul de multe, dacă nu știi să pui piciorul. Și mai ales că oboseala este destul de mare, adică musculatura începe să te lase. Hai că cu voia bunului Dumnezeu am ajuns și eu la nivelul solului. Ce faci, iubire? Te-am așteptat. M-ai așteptat aici? Te simți mai bine? A durat ceva. Da, a durat un pic, nu? A fost frumos? A fost destul de frumos, da, am Dar filmat, nu o prea să-ți arăt. frumos, nu? Nu prea frumos, am meritat să aștepți aici, glumesc. E mai frumos aici unde am stat eu, nu? Da, și ai avut dreptate cu lumina. Mai Că era? acolo, da, e un templu și e un cerc așa de lumină care era aproape, pe templu nu mai prins exact pe templu. Ok. Deci trebuia, cred că, cu vreo oră mai devreme. Asta e, ce să facem. Important e că ne-am reunit și că ești bine. Te pup. Nu te pup pe buze că s-a transpirat tot. Ne plimbam noi pe aici și eu am crezut că văd un câine, 2, 3 și că încolo sunt maimuțe, dar sunt foarte... Ciu, vin către noi, mie mi-e frică, hai să o rămâi așa. Îți face grijă, bine. Le cunosc. Și au cozile lungi și Deși sunt până foarte acum frumoase. am fost înconjurați de oameni, fix acum am rămas noi singuri și maimuțe. Alex, vezi că vin... Da, nu mă înțeleg cu Alex, Foarte se rămâne frumoase. acolo. Mănâncă nuci de cocos căzute din copaci din alea care sunt mici și nedezvoltate. Dar sunt multe, sunt vreo 15, 20, uite, sunt și pe acolo prin copac, pe sus. Alex, vin către noi, aleargă, hai să mergem. Deci Alex, dacă vreți să-l angajați la Discovery Channel sau ceva de genul, el e ăla care se duce și instalează camerele în fața tigrilor. Când ziceți, mamă, ce nebun a fost ăla, cum a pus camera acolo, Alex e genul care ar Tot face secretul asta. este să nu zâmbești înspre ele, să nu-ți arăți dinții și să stai foarte calm și să nu ai chestii care să le atragă mâini, precum plastice, apă, da, chestii care să foșnească. Dacă te lăsa mai mult acolo, te și împrieteneai cu ele. Nu neapărat, dar erau foarte frumoase, semănau cu demurienii, sunt cei cu coadă foarte lungă, nu știu. Lemuri? Cred că semănau cu maimuțelele alb cu negru pe care le-am văzut în Sri Lanka. Da, foarte frumoase. Da, străguțe. Foarte frumoase și pașnice. Fără grijă, veniți Da, aici. dar erau foarte rapide, deci când Foarte. se pornea să alerge, am zis că n-avem nicio șansă dacă Păi veneau n-aveam nicio către noi. șansă. Deci noi credem că suntem rapizi. Când vezi un animal în acțiune, ai uitat că ești rapid. E mult mai rapid ca tine. Iubire, oprește la semaforul de văcuțe. Da, chiar, dar sunt cam multe. Stai așa că uite-le. Și au niște sforduri pe ele. Cred că au fugit. Da. Răscoala vacilor. Da. Ia că mai sunt aici câteva mai încete. Da. Cred că le duce în altă parte să le lege. Viața la țară în Thailanda, cam așa arată. Pe uliță. Mai apare câte un bloc, ia uite cum e ăsta de pe dreapta. Mai o vacă, mai o plajă. Mergeam și noi liniștiți pe șosea și uitați-vă cât am mai balaurul. Oh.
nu vă faceți griji că e un fricos. Din seria ce mai întâlnești pe stradă în Thailanda, cam asta. Dacă aveți teamă de șopârle, vă avertizăm că sunt mari, dar sunt inofensive. Noi mergeam acum spre casă, voiam să ne schimbăm și să mergem la plajă, dar între timp am descoperit un mini market, să zic așa, în curtea unui templu și suntem norocoși că e deschis marți și sâmbătă, din ce am verificat. Vând fructe, cârnăciori din ăștia tailandezi. Care pe mine mă teme că miros ca micii, dar nu sunt mici. Miros bine, dar am gustat odată și nu au sunt dulci. același gust. Da. E total neașteptat și acolo. Și au prețuri destul de bune, sincer. Ia uite, o nucă de cocos e 10 bați. Foarte bun preț. Pește proaspăt sau uscat, calamari. Arată bine, chiar proaspătă marfa. Ia, ce mai găsești aici? Patiserie. Uite, prețul bun, într-adevăr, 20, niște brioșe de genul ăsta, Da. chiar bine. Pâine, baghetă. Micuț marketul, cum spuneam, dar și locația e frumoasă. În curtea templului ăsta. Da, dar vezi că mai este în față, să știi. Deci nu s-a terminat încă, pare micuț, dar cred eu că mai ascunde niște surprize. Ia uite, am găsit aici un domn care face niște grătare în astea, cum îmi plac mie, un pic sleioase. Ce e aia? Nu știu, dar miroase foarte, foarte Nu ciudat. știu, dar arată ciudat. Da, Hai să mi-a cam mergem. trecut pofta, sincer. Aoleu. E și foarte cald afară, iar mirosul astea Hai sunt de foarte cap. înțepătoare. Mie îmi place cum arată legumele. Da, chiar arată foarte bine. Sau adică, deci ăsta nu știu ce e, nici ăsta nu știu ce e, nici ăsta. Tu Păi ca observi multe, câte lucruri da, suspecte? ca multe lucruri necunoscute. Știu, în Ce-o schimb, fi asta cu bulbii ăștia? dar asta știi ce e, nu? Vinete? Da, așa arată la ei vinetele. Mai au și mov așa și lângâiețe, dar... Da. Dar uite câte roșii au și uite ăstea cât de roz sunt. Da. Deci că Stai să sunt mă dau roșii din... cherry, dar sunt un Roz. fel... Da, cherry lady. Și aici, uite ce fructe frumoase. Aici e secțiunea de mere roșii, care arată foarte bine. Da, Cred că foarte ar bine. trebui să luăm din astea, că n-am gustat niciodată. Aici alte roșii, uite, 20 Da, un bol din cutiuță asta, da, de roșii cherry. Carne pui expusă stătut. la marele soare, Mango la 50. mango la 50, da. Bun. Chiar bune prețurile, deci dacă sunteți pe aici, marți sau sâmbătă, nu Merită, e foarte merită. departe de stațiune, Și de ce dar... frumoase sunt legumele astea. Asta crezi că e sparanghel? Da, asta arată ca fiind sparanghel. Sparanghel mai făcut, sparanghel și mai făcut și... Nu, mi se pare un sparanghel tânăr sau Da. brocolini. Ăsta sau pare și mai tânăr. ceva de genul ăsta. Alex a pus la coadă, el și-ar fi dorit să se pună la grătar, dar eu l-am pus să stea la mango. Nu, dar sincer nu mirosea deloc bine la grătarul. Deci nu spun nu. Ceva nu era în regulă. Mergem mai pe sigur cu mango Ok. ăsta. Ia uite, doamna, îți dă aici probă, ia. Ah, Ia tu, iubita. eu sunt murdară. Hai așa, ia. Mamă, chiar că e bun. E mega bun. Mega bun. După ce ne-a dat doamna să gustăm, ne-a convins. N-ai ce să ne zici. Foarte good, bun. Aroi. Very good. Doamna știe să-și facă vreau pe reclamă ăsta? aici. E bun asta? Nu știu ce să zic, arată un pic pătat acolo. Ia unul care să fie între. Ăsta? Eu știu că trebuie, da. Sau mai bine o lași pe ea să aleagă, îi zici vreau să mănânc azi sau mâine și asta e o opțiune bună și îți alege doamna direct cea mai bună variantă. 28 de bați, 2 mango. Bun. 40 de bați. Am luat un kil până la urmă. Da. Că aveam o sumă incertă, 28, hai. Exact. Bun preț. Bun, foarte bun. Ești convinsă cap în cap, thank you. Foarte amabili oamenii de aici și o energie bună. Îmi place de unde am cumpărat. Hai să vedem. Hai să mai căutăm. Cap în cap. Ia uite, doamna Bye. s-a mai plecat de 2 ori. Dar uite cât de groase sunt bananele astea, Da, cât de interesant arată. Ce, Dar foarte sunt fine. bej, nu sunt galbene. Da. Deci atingem marfa, nu pipăim. Asta e diferența. Dar uite ce mic e papaia asta la 15, cât de funny e. Deci dacă n-ați mai gustat niciodată papaia, nu știți ce gustare, nicio problemă. Vă luați așa o degustare. Exact. E un sample, o mostră. Ce e ăsta, usturoi? Nu știu. Jackfruit. Cum jackfruit? Jackfruit și ăsta e sâmburele. Dar fii atent, Păi arată și ce zici că faci e cu mobilă. sâmburele?
This you eat? Nu știam nu că poate cred. să mănâncă și sâmburile. Nu Incredibil. cred așa ceva. Uite ce operațiune de mare migală e acolo să poți să scoți fructul, vezi? Adică el există într-o mare de, cum să zic eu, de fibre din asta și trebuie să te chinui să le extragi, să arate așa și după aia mănânci și sâmburile. Ce mai vrei? Ce bine că nu se aruncă aproape nimic. Da. Foarte, foarte bun de fructul. Cap în cap, thank you. Mamă, uite-te bananele astea cât de bine arată. Foarte bine arată asta. 70 de bați, toată legătura Toată asta. aia? Da. Oh, dar vezi că nu e rău, aș lua o legătură așa. Toată aia? Păi nu știu. O, cred că și ține destul de bine, Păi pentru da. că dacă le scoți pe rând de acolo, Da, asta e șmecherea, că dacă tu ai cotorul ăsta, el mai trage de aici nutrienți și nu se usucă și cred că nici nu se negresc. da. Luăm acum și vă anunțăm cum sunt peste o săptămână. Eu zic să o luăm pe aia mare. Bine. Gata, deci plecăm cu toate bananele din piață. Uite ce frumos arată. Arată foarte frumos. You have a bag? Bag? Ah, Yes. Yes. Good. Și domnul vezi că are și suc de ananas aici, mă cam tentează. Mă gândeam să luăm și o perfuzie în asta cu ananas, să ne punem încă pe picioare. Ia uite cât am mai pun dat dumneavoastră. 70 de bați, frate, așa ceva. Doamne, Mai hai rău, să le serios? mâncăm, eu bag una acum. Da. Hai că Iasmin mai poate de poftă și vrea să testeze o banană. Era bine dacă ne dădea să testăm înainte să cumpărăm 3 kg de banane sau Da. câte avem aici. Asta e cineva trebuie să le mănânce. Dacă nu o să-ți placă ție, o să le mănânc eu. Hai să te văd. Eu sunt mare fană banane, să știți. Păi da, și arată foarte bine, nu pot să zic. În România cel puțin mănânc destul de des, aici fiind atât de multe opțiuni. Hai să vedem proba, momentul adevărului după ce am cumpărat atâtea banane. Ia să vedem. Hai, uimește-mă, sunt cât de cât ok sau o să am de mâncat 3 kg de banane Sunt singur? bune, seamănă cu alea din România, Aha. adică nu sunt atât de dulci precum așteptam să fie. Sunt mai bătrâne, așa. Ia. Deci banane bătrâne, există și așa ceva? Nu au atât de multă zeamă, sunt foarte făcute, sunt foarte coapte. Da. Asta e chestia. Au gust așa cam de verzitură, dar-s bune. Țin de foame, acum n-au fost atât de scumpe. Nu-s cele Aveam mai wow, așteptări mai mari. Sunt ok. Ne-am și aruncat la cea mai mare legătură. Da, super bine. Facem smoothie din el. Dar mango sigur e bun, că l-am gustat înainte, vedeți? De-aia nu dădea. De-aia nu dădea să gusti înainte, că nu mai cumpărai. Perfect. Acum știm. Am găsit aici pepeni de dăbuleni. Glumeam, nu știu de unde sunt. Chiar nu știu care o fi regiunea din Thailanda de unde vin pepenii. Cred că, nu știu, la ce climat e aici, cred că cresc oriunde. Partea bună e că ei sunt deja cântăriți și Au costurile pe ei. direct pe ei. Deci nu mai trebuia ăsta să vedem cât are, nu știu ce. De la 50 e o lubeniță micuță. Da. Care îți place? Pe care vrei să ți iau? Nu? Nu? Vrei să plecăm și cu lubeniță? Păi da, uite, poți să-ți iau Uite, așa la are direct jumătate. tăiate la 30. Exact. Așa vezi și ce cumperi, că tu mereu ai spaima să nu fie părite. Voi aveți spaima asta că Iasmin mereu. Dacă mă trimite să iau pepene, vezi să nu fie părit, vezi să nu fie... În Deci continuu. luăm și o lubeniță. Hai, Deci noi ducem lucrurile astea la noi în cameră. exact. Perfect, ia uite, am mai luat aici un pepene, de fapt o jumătate de pepene, la doar 30. Deci ca să vă dați seama, mi-a scos domnul marfa din față și a aruncat-o în spate, că mi-a spus că la nu e bun. Deci ce am ales noi și părea ca fiind cel mai ok. Îmi e teamă ce mi-a fi dat, dacă s-a uitat la el, a fost atât de dezamăgit. Face, Da. nu, și l-a aruncat direct în spate și eu era să-l cumpăr. Omul a fost de treabă. Da, a fost de treabă. Thank chiar. you. Cap în cap, thank you. Cool. Hai că ne-am oprit să ne luăm și o nucă de cocos la 10. Era prea bun prețul, ce-i drept. Mamă, când îi văd pe oamenii ăștia că sparg așa cu barda aia, ne teamă mereu să mă scape în mână. Dar domnul e profesionist, nu se joacă. Și ia să vedem, iubire, cu 10 bați, cam cât conținut de nucă vei avea. Puțin, îți dai seama, dar de poftă, la banii ăștia. Păi da. Dar foarte tare aici în curtea templului să fie acest târg. E bună? Ia. Dulce. Mamă, la fix pe căldura asta, exact Mamă, ce și trebuie. are multă apă, deci cam cea mai ieftină băutură pe care am găsit-o și e fix nucă de cocos. Exact. Mai aveau sucuri, dar erau mici și costau mai mult. Și șmecheria este după ce bei nuca, mai stai aici în dreptul Domnului, că noi de-aia am rămas aici și în capac se vede deja că are formată nucă. Nu ți mai desface la banii ăștia, dai Da, seama. dar se poate și desface și mânca și pulpa. Ia uite, exact ce trebuie. Doamna, vezi că s-a dat pe brazdă și m-a auzit că vreau mici și mi-a făcut mici. Eu cred că sunt cârnați. Vezi că stai cârnați din aia rotunzi, unul lângă altul și arată ca mici. Da? Te-a Oare? păcălit? Da.
Mamă, dar ce bine arată. Ia că mi-au și unii. Nu cred. Cât sunt ăștia? Păi dar ce credeți că m-am îndurat eu să nu-mi iau mici? Ți-am N-am luat găsit mici. eu din ăștia de la Craiova, de unde îmi plac mie, sau de la Obor, dar mi-ai luat de la... Nu știu cum se numește aici, dar ideea e că nu vin cu pâine și cu muștar, Asta e vin clar. cu varză, frunze de varză și cu murături. Și ți le-a pus aici în pungă. Hai să vedem Hai. despre ce e vorba. Nici nu știm ce carne au, adică poate fi orice. Eu mă gândeam că poate fi și pește. Nu mă gândeam la ceva îngrozitor de rău, pentru mine ar fi rău să fie de pește. De pește. Hai Că să tu zic. sigur te gândești că e ceva porc sau așa. Să mănânci, te rog, în mod corespunzător cu varza aia din Da. pungă. N-am mai mâncat în viața mea mici cu varză. Asta este cea mai sănătoasă variantă de mici aici în Thailanda. Mititel cu foaie de varză. Ceva deosebit. Pentru cei care au grijă la dietă. Să știi că seamănă foarte mult cu micul nostru. Nu cred. Un pic mai gras decât al nostru, ce drept. De aia vine cu varza aia. Da. Să stai greța. Tu stai greța. Mar, merge să cu o bere și cum? Ca un stai, cam cald acum. Cum se face. Și ai și murături acolo, roz, Da, da. așa cum sunt alea românești. Da. Ia stai să scoți și mult. Deci dai 15 bați pe un mic din ăsta mare, dar vine și cu garnitură. Garnitura asta e ghimbir mulat, cred eu. Așa merge. Ia vezi. Aha. Mamă. Aproape bine făcut, e ceea ce trebuie. Aproape bine făcut. E bun. E crud. Dar ce carne crezi că e porc, nu? Evident. Să sperăm că e de porc. Da, deci bun. Cap un cap. Very good. Very good. Nici Doamne nu i-a venit să creadă că cineva i-a spus că e bun, dar mă rog. Ne bucurăm aici împreună. Nu, eu cred că doar nu a fost entuziasmată pentru că ea știa ce marfă are și nu a surprins-o faptul că tu i-ai zis că e bun. Evident Era că de e. așteptat. Da. Da, deci bun, merită încercat. Mititei de Thailanda. Dar sigur sunt făcuți. Deci vă recomand, dacă vreți să serviți, mititei de Thailanda. Doamne, dar mie mi se pare că sunt doar cu grăsime, efectiv. Și da cu verdeață. Eu acum am văzut-o pe doamna de la care am servit cârnăciorii, că doamna aici e pe motocicletă, dacă vă uitați. Deci asta stă regulamentar acolo pe șa. Aici e motocicleta, aici sunt niște baterii. Asta este businessul mobil, uite acolo sunt de 9 de mici. Și dacă vreți să o mai găsiți pe aici, nu se știe că ea este foarte mobilă. Puteți să o găsiți în oraș, puteți să o găsiți în alte direcții. Uite, are și umbrelă dacă Dar vreți. mie îmi place că are asta, zici că e la fereastră. Da, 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 Știi? poți să le dai așa. Nu, Dar nu oricum se distrează, filmăm, n-are niciun fel de grijă, e cel mai bun om în viață. Hai că Hai. ne-am simțit bine, am mâncat bine, Doamne ajută să fi fost bine. Am decis să mergem înspre plajă și am remarcat casele acestea care sunt cu specific thailandez, unde la parter ei de obicei fie au motocicletele, fie stau să servească masa și un fel de bucătărie. Și la etaj este locul unde se doarme. Ideea este că dacă e vreo inundație sau ceva, vedeți cât de sus este nivelul unde se locuiește. Asta e scopul, de aia sunt așa înălțate. Uite, și aici la fel, omul ăsta are mașina și o măsuță acolo jos și sus trăiesc. Eu dușul meu, practic, din lemn. Mai au câte un cocoș, câte o găină în ogradă. E foarte autentică zona asta în care am ajuns, cântă păsărelele. Uite, e foarte interesant contrastul de unde e casa asta thailandeză, iar aici hotelurile astea așa de înalte și de impunătoare, dar totuși coexistă foarte bine. Adică poți să remarci Thailanda cum era odată și cum s-a dezvoltat pe parcurs. Ce faci? Cuțul! Vezi că era liniștit Da. și acum să sară peste gard. Iasmin are stilul de a liniști căței cu vocea specifică. Ia mai zi bine, mai fă o probă. Ce face Cuțul? Deci când vine un dulou așa mare și agresiv înspre tine, un ciobodnez din te dai Carpatin, așa, zici Cuțul. cuțulache. Da, vorbește așa drăgăstos și speri să-l convingi că nu ești dușmanul lui. Mamă, cât de tare este ghereta asta cu băuturi alcoolice. Și ceea ce îmi place mie cel mai mult, nu știu dacă se aude, ascultă omul Prodigy. Exact ce îmi place mie. La fix. Aici pe plajă sunt niște terase, arată super fain. Poți să stai acolo frumos să servești un cocktail, să servești masa, de ce nu? Și să te uiți aici cât de mare este plaja în distanță și de lată, pentru că acum este cel mai probabil refluxul. Se vede că apa în timpul fluxului cred că ajunge până aici. Și acum a rămas o grămadă de spațiu unde poți să te plimbi. Cred că ai 3-4 km lejer de plajă. Partea foarte tare este că poți să faci o grămadă de activități aici. Să te dai cu ski-jetul, să călărești, să te plimbi, să alergi, să faci sport.
Doamna aceasta pescuiește, iar Iasmin e curioasă să vadă cât de adâncă este apa. Și eu sunt curios să văd acest lucru. Cum e, iubire? Mie îmi place aici, deci dacă ar fi puțin mai adâncă, ai putea să și înnoți chiar în siguranță și apa foarte limpede, adică în mare mai ai valuri, dar aici e apa caldă, e numai bine, e o piscină pentru copii perfectă, cam până la genunchi vine. Foarte tare. Nu ajungi și tu pe doamna aia să prindă pești mai repede, să-i sperii să vină spre ea, că e foarte concentrată pe treabă, să știi. Pare că ați putea face o echipă bună. Ia că m-ai făcut curios să intru și eu. Mi-au papucii să văd eu cât de adâncă e apa. Păi de-aia, vezi, doamna asta știe ce știi. Vreau să traversez, să vedem cum arată barurile, ce prețuri sunt pe aici, știi? Deci asta e provocarea, nu? Să ajungem la bar. Și dacă te uiți și în stânga și în dreapta, e zona asta de lac, nu știu cum să-i zic, deci oricum trebuia traversată la un moment dat. Exact, că ne ținea departe de unde voiam noi să ajungem, deci marea e mult mai încolo și aici s-a format acest canal. Iar copacul ăsta în continuare îmi captează atenția și este grandios. Dar fii atent, iubire, ce tare, că este mimoza, cred că se numește acest copac. Vezi că are multe flori roz sus. Wow, dar este superb acel copac, e imens și acoperă toată acea grădină. Și ce formă are! Aici pe plajă sunt foarte multe resorturi faimoase, precum Intercontinentalul sau alte nume mari, însă sunt și cazările oamenilor și e foarte interesant că regăsim acest mix local, dar și turistic. E dezvoltată stațiunea exact cât trebuie. Ce am observat că majoritatea cazărilor au baruri pe aici și oferă happy hour. Din păcate noi nu ne-am încadrat la happy hour, trebuie să veniți până la ora 5 dacă vreți să profitați de ofertă, dar ne bucurăm oricum de atmosferă. Am văzut aici un cal superb, deci de frumos are și coafură. Și arată așa foarte blând, e cu minte. Îmi place. Foarte. Vreau și eu un căluț. Dar eu nu cred că o să-l călăresc, doar îl mângâi. Ei, vine. No, thank you. Thank you. No, just beautiful. Beautiful horse. Thank you. Yes. Thank you, sir. Thank you. Acesta este un complex de apartamente pe malul apei și arată spectaculos, mai ales îmi place forma asta așa de semicerc, prin care fiecare om care are acces la balcon vede măcar o bucățică din mare. Se pare foarte inteligentă soluția asta. E plin de vile private care au ieșire aici la plajă și cred că dacă vreți să vă faceți o casă în Thailanda, aici e locul. Ăsta pare a fi cel mai bun teren pe care poți să-ți faci casa, pentru că sunt multe loturi și aici și în spate. Păi sunt deja făcute. Sunt făcute, da, dar... Să-ți cumperi casă. Da. Ori e de-a gata, ori o construiești. Dar oricum foarte, foarte bine arată. Sunt case în astea de oameni cu resurse financiare, se vede, adică nu sunt oarecare. Am văzut aici o terasă pe malul apei și am zis, de ce nu? Hai să aruncăm un ochi, să vedem ce costuri sunt, ce poate să ofere. Arată frumos oricum. Foarte frumos arată. Uite, locul se numește Top Secret, dar nimic nu e secret pentru noi. Nu ne scapă nimic. Exact, și mă uitam ce tari sunt acele șezlonguri la umbra acestor copaci atât de plini și de bogați în flori. Plouă cu flori pe tine dacă stai aici, vedește. Și de ce frumos se vede marea încolo? Ce poți să mai ceri? Un happy hour. Ne uităm că nu ne bagă nimeni din seamă de când am intrat aici. Cred că puteam să ne așezăm să stăm liniștiți, trebuia să ne aducem noi ceva de băut, asta era. Dar locul e foarte, foarte frumos și uite și în spate văd niște aburi așa care ies din grădină. Chiar e spectaculos. Hai să vedem și noi niște prețuri, măcar așa de curiozitate, că e primul loc în care intrăm pe plajă. Tu te uiți la prețuri, eu mă duc să văd grădina, că ți-am zis, îmi place ce văd aici, în spate. Wow! Ce interesant! Uitați-vă cum s-au gândit să facă efectul ăsta cu aburi. Iar grădina se vede că e foarte îngrijită. Cineva clar se ocupă aici. Îmi place foarte mult cum e totul aranjat cu cât de bun gust. Și v-am spus, uitați-vă cum pur și simplu parcă zic că am închiriat locul ăsta doar pentru noi. Dacă sunt și prețurile bune, este mega combo. Hai, ia Din păcate, prețurile nu sunt bune. Deci de-aia nu e nimeni aici?
Hello. Da. Ia uite, au prăjituri, au chestii, dar We într-adevăr were nu se just vede looking. prețuri. Do you have any time happy hour or no? No, have happy never. hour. Ah, okay. Okay, Thank you very much, Cap on Cap, thank you. Deci am aflat prețurile. Da. O bere mică era Wow. 150 de baht. Adică Da. nu cred că am văzut vreodată mai scumpă de atât o bere, sincer, mică. Deci cel mai mare preț pentru berea mare pe care am văzut, cred că a fost 180, de asta mică să fi văzut 150, nu mi-amintesc vreodată, Bun. sincer. Deci asta e explicația de ce era așa de pustiu. Dar totuși Da. un loc foarte frumos, repetăm bine, pentru noi e scump. Dacă veniți într-un concediu de 7-10 zile, na, merită stat Da. aici. Adică la cât de pustiu e și de intim, chiar e un loc fain. Deci Voiam Secret să- Garden, nu? Voiam să spun că bine, eu m-am uitat așa la bere că ăsta e ceva ce ai un reper clar, dar, de exemplu, puteai să-ți iei cafea, costa vreo poate 20 de lei, un cocktail era vreo 30 și ceva de lei, adică nu e absurd, dar am încercat, adică ne mai uităm, mai Da. vedem. Nu știu dacă astea sunt prețurile aici pe plajă, Vedem. dar presupun. Da, oricum, locul foarte frumos. Noi ne uitam aici pe plajă, am văzut niște proprietăți superbe. Ne-ar tenta, sincer, să avem o casă, o proprietate într-o zonă ca asta, așa de frumoasă, cu vedere la mare, și chiar avem un reper de prețuri. Am văzut că la noi la cazare se vindea o proprietate cu 3 dormitoare, 3 băi, nu era cu vedere la mare și prețul era undeva la 5 milioane de bați tailandezi, ceea ce înseamnă 135.000 de euro. Deci ăsta e prețul unei case fără ieșire la mare. Cât or valora acestea din spatele meu, nu știu, poate că dublu, triplu, depinde probabil și ce alte facilități mai au, dar oricum, prețurile cred că sunt decente. Da, da, chiar bune. Serios așa. Adică o vilă de genul ăsta, cum e în spatele tău, uite, și cu tot pe ăsta construit și totul așa frumos, minimalist, eu cred că ar trebui să merite cel puțin 3-400 de mii de euro, ceea ce e cam așa și pe la noi, din câte știu. Da. Acum, bineînțeles că ele sunt o oportunitate și de business, adică poți să locuiești aici, dar poți să și închiriezi anumite camere, depinde cum vezi, adică poți să și producă bani. Da, clar, evident. Adică dacă ai lua așa ceva, n-ai ține doar pentru tine, și ai face treaba asta și în regim din ăsta de utilizare și apoi închiriere pentru alți oaspeți. Da, de evident. exemplu, eu ți-aș închiria ție o cameră. Așa. Cu cât? Să ne gândim cu cât aș putea Așa să mai închiriez lovește pe pe lună. Yasmin uneori O spiritul cameră, ți-aș antreprenorial. închiria o cameră cu 600 de euro pe lună. Da, aici la plajă. Păi merită, dacă mă întreb pe mine, să stai în vila asta din spate cu 600 de euro pe lună, cred că e chiar puțin. Dacă mă întreb pe mine, sincer. Păi nu toată vila o cameră și o să împarți cameră. facilitățile. Ok, da. Mă rog, nu știu, am zis și eu un preț așa. Dar ați văzut că aici să stai pe lună într-o cameră, într-un condominiu, nu pe plajă, repet, poate fi undeva între 300 și 450 de euro. Deci pe plajă cred că 600 de euro ar fi un preț ok. Acum depinde fiecare cât își permite să dea. Poate unii vor să închirieze o vilă întreagă. Da, clar. Sky's the limit. Da, am vrut să vă prezentăm un pic aceste informații pentru că am vrut să ne interesăm, să nu trecem chiar așa în nepăsare pe aici, mai ales că ne place foarte mult încă o dată. Nu putem să mergem și să nu remarcăm cât de frumos e acest loc, cât de frumoasă e această plajă și noi, deși am mai fost în Thailanda până acum, mi se pare ca fiind total atipic tot ceea ce întâlnim aici. Da, eu nu-mi dau seama dacă stațiunea asta e la început sau, nu știu, nu e atractivă turistic, poate nu oferă atât de mult entertainment nocturn, nu știu, nu-mi dau seama, dar noi ne bucurăm să găsim astfel de locuri și să nu fie turistice. Am ajuns să ne uităm după proprietăți, deci asta ar trebui să se vândă mai ieftin că, nu știu, pare nelocuită și natura a invadat totul, deci uite-te și tu cum arată. E incredibil. Dar uite, vezi, au blocat intrarea. Da, pare Nu știu ce ceva se abandonat. întâmplă E aici. private property, că uite, scrie. Deci știu că e private property, dar mă așteptam să fie un anunț de vânzare sau ceva aici. Nu încă. Dar nu e. Am ieșit să ne mai plimbăm așa pe stradă și am descoperit o tavernă foarte populară, cu barbecue pare, îți gătești tu ce vrei. Sunt și localnici și turiști. Iar chiar aici în față o să fie cel mai mare mall, am impresia, din Hua Hin. Din ce am văzut eu pe hartă, în zona noastră sunt vreo 3 mall-uri, deci oricum găsești absolut tot ce-ți dorești.
Noi ne făceam griji când am plecat din Bangkok, am zis că trebuie să ne luăm la noi tot ce avem nevoie, șampoane, nu știu ce, ne-am făcut provizii de Am zici zis că cine știe unde ajungem, dar Da. am ajuns fix în mijlocul civilizației. am zis, mergem în Hua Hin, unde nu merge multă Da. lume, nu știu dacă au dezvoltat ăia ceva pe acolo. Și ca să vezi că inclusiv mașinile din stațiunea asta sunt așa mai pe vechi, uitați-vă la acest BMW seria 3, ursuleț, cum îi ziceam pe vremea mea. Îți place iubire ce vezi aici? Când eram Nu eu pot așa să mai zic mult. că e ceva ce îmi place extraordinar de mult, dar dacă vrei să ne luăm mașina asta și apartament sau casa acolo pe plajă, nu Da, mă vreau. opun. E visul meu, un ursuleț din ăsta. Chiar îmi place super mult. La fel de bine ai și masaj tailandez peste tot. Uite, și farmacii, deci pe bune, nu știu ce ne-ar lipsi de aici. Ce ți-ar lipsi? Nu știu, chiar nu-mi dau seama. Deocamdată nu lipsește nimic. E Mie- genul meu de stațiune. Mie mi-ar fi plăcut să fie mai multe baruri pe plajă, cred, dar să fi fost așa pe plajă Da. și cu prețuri accesibile. Am văzut 2 tarabe, cei drept nu m-am uitat la prețuri, dar parcă diversitatea nu era foarte mare. Hai că am ajuns la Market Village, mall-ul acesta uriaș despre care vă spuneam, unde am înțeles că înăuntru este și un food court foarte mare, poate mergem acolo, dar și multe magazine. Uite, aici e o clinică medicală. Da. Foarte civilizată. Da, chiar ne place, chiar ne Da. place. Eu cred că ăsta este locul în care aș vrea să mă pensionez. Dacă va veni o discuție unde vrei să stai atunci când te pensionezi, cred că Hua Hin e unul din acele locuri. Foarte tare. Mall-ul arată grandios, adică e foarte frumos amenajat. Aici la parter poți să găsești și chestii de îmbrăcăminte, dulciuri, alte haine aici. Uite, niște accesorii frumoase. Altă zonă unde poți să mănânci. Dar v-am zis, arată foarte, foarte bine mall. Și foarte îngrijit, peste tot foarte curat, miroase bine. Mi se pare că e de-a dreptul surprinzător ce descoperim aici, pentru că, sincer, nu mă așteptam să fie așa frumos aici în Hua Hin. Am găsit o cămașă drăguță. Da, chiar drăguț, la Pentru 250 bărbați, chiar mai merită. ales. În Thailanda, vrând nevrând, oriunde intri într-un spațiu ăsta comercial, te lovește cheful de shopping, mai ales pe zona asta de haine, pentru că au foarte multe chestii pe care le poți lua de aici, inclusiv lenjerie intimă, am mai văzut și costume de baie. Prețurile cum ți se pare bine? Mi se par bune. Am găsit și Lucky Day. Ia, da, dar uite ce nasul are, vezi că e din ăsta cu chestii Da, e pe sclipitoare. lux. Aha. 390 de bani. Multe lucruri, sincer, dar nu am nevoie de nimic, asta e problema. Acestea sunt niște jeleuri cu colagen. Noi le-am găsit la o ofertă foarte bună. 3 bucăți erau aproape de cât 400 sau 500. Da, așa. Acum sunt 298 o pungă. Dar chiar sunt bune, adică Iasmin spune că în cazul meu și-au făcut treaba. Deci ăsta e secretul frumuseții, să știți. Să știți că noi nu avem o plasare plătită aici sau ceva de genul ăsta, ci chiar v-am făcut o recomandare faină pentru produsul ăsta. Doamne, dar câtă muncă a fost să faci păpușa asta din baloane? Uite-te și tu ce talent. Și păianjenul nice. ăsta. Very nice, very nice. Și Fetele astea, Pinocchio. Da. Și Pinocchio. Wow. Foarte frumoase. Hello Kitty. Am văzut aici Creed, unul din parfumele mele preferate. Dar zice că 1990 de bani. De miroase bine, zice Yasmin. Și la Hai mine, că ia vedem miroase. dacă persistă. Că m-am dat direct pe gât. Da, miroase Da? interesant, dar mai mult îmi place asta și ăsta cred că e unisex. Oricum, noi ar fi mai bine să găsim un parfum unisex, să ne dăm amândoi. Da, da, ca să nu mai cărăm atât la Exact, exact. Mai ales dacă ți de obicei cele mai avantajoase prețuri sunt la parfumurile alea, gramaj mare. Exact. Și dacă ne luăm fiecare cât în parfum din aia, Le-am deja scos, e complicat. că nu avem unde să punem atâtea parfumuri. Noi umblăm cu niște chestii așa, foarte micuțe. Deci eu cred că ăsta merge la amândoi. A judecat. Yasmin e mare fană și Watsons. De fiecare dată când găsești un magazin intră, Pentru că au multe reduceri, tu nu vezi, uite-te, Da. 1 plus 1, 51% reducere. da, au un marketing foarte agresiv și vrem tot intri. Dar n-ai cum, adică sunt prețuri foarte, foarte bune, produse calitative, deci sunt branduri cunoscute. Uite, Eucerin, Listerin, CeraVe, adică toate brandurile pe care le știm și noi, doar că la prețuri incredibil de bune și după ce că sunt prețurile bune, mai au uneori și oferte din astea, 1 plus 1, 2 plus 1. Da. Uneori au prețuri bune și la cele care sunt pentru membri, dacă ai card. Mamă, uite ce bine arată și brutăria asta.
Wow! Eu, Jasmin, nu m-am putut abține și am intrat. Știi cum miroase aici? intră, da. Hai de cap, nu găsești. Miroase foarte bine, iar produsele premium. Uite, stafful face poză, probabil ca să trimite conducerii să vadă cum este aranjată fiecare vitrină. Da, bine de tot, bine, aici e ca în gol, cred că urmează să vină marcă. Dar acolo în spate sunt cuptoarele și miroase, ce să zic. Uite ce drăguțe sunt cămășile astea. Ah, da. Ai găsit magazinul de unde se îmbracă Delia? Nu, aș putea să mă îmbrac eu de aici. Îmi place și materialul, că e așa subțire. Dar sunt chiar foarte, foarte Ia, frumoase cum și arată. foarte colorate. Chiar ți-a stat bine să știi cu ea. Și zice că este ofertă la 250 de bați. Totul e la ofertă, ți-am zis. Da. Ia, abține-te dacă poți. Da, dar chestia e că și dacă m-aș hotărâ, nu aș ști pe care să-mi aleg. A, deci atât de multe sunt frumoase Sunt și îți frumoase. plac mai rar să se întâmple asta. Serios, uite și tu. Da, chiar să nu știu. Care ți-ar plăcea? Păi, Ia-ți. mie mi-a plăcut cea de la început. Asta era așa foarte... Asta? Da, îndrăzneață. Da, Nu știu dacă și ție ți se pare la fel. Adică, foarte îndrăzneață. da, cam prea îndrăzneață. Adică Ce, eu nu sunt imitativă. îndrăzneață? Ba da, poate fi imitativ. Uite, și asta mai drăguță. Deci ce credeți că a făcut Jasmin după o oră de probat? Aproape că am zis gata, o ia că îi place, s-a tot învârtit, s-a tot sucit. După care am zice, dar nu seamănă cu logo de la 5 to go? Da, sunt niște fete din astea care zic omegie și nu știu ce. Păi da, măi bine, dar e un stil pop, așa e stilul pop Da, art. da, știu, dar mă gândeam că o să ne invite de la 5 to go. Se pare că am comis-o până la urmă. A fost vina lui Alex, chiar m-a băgat în mall. Păi da, Și da. acum îmi cumpăr o cămășuță. Și ai ajuns la concluzia mea. Deci, Pe aia cu 5 to go. 5 to go, De gata, câte ori am a zis judecat. numele brandului ăsta în filmare, ar trebui să fie promovare plătită, dar mă rog. I-am zis Jasmine și mai devreme, nu știu, a ținut cu casa, să zic, că puteam să bem bere la 180, am zis mai bine n-am băut berea, uite, ți iei o bluză din asta, că dacă era berea 100 sau un preț decent, ne opream acolo, dar am zis hai să ne facem o bucurie așa. Și eu mă bucur când o Da. văd pe ea bucuroasă. Am încercat să negociem, dar n-a vrut să lase deloc. Deci, până la urmă, e prețul final 250 de bați pe care trebuie să-i plătim cash, că aici nu se prea acceptă plata cu cardul. I-am spus Jasmine că dacă s-a răsfățat la cumpărături, acum e și momentul meu. Ia uitați ce bine arată toată înghețată asta, nu știu la ce să mă gândesc. Mamă, dar eu nu înțeleg și asta cu mango, sorbet și cu ciocolată. Nu știu, dar e ceva care clar trebuie testat. Hai să vedem și prețurile. Uite-te cum arată și rainbow cone și sunt super ieftine. Da, mamă, ce încercăm? Nu știu. Adică tocmai ce am descoperit un brand pe care nu știam și e genial să fac. Hai să vedem, să ne pronunțăm după aia. Ce tare! Deci a fost înghețata galbenă și a tras în ciocolată. Mamă, ce mișto arată! Ia uite, fix aici lângă. Hai să vedem cum e. Arată foarte satisfăcător, iar în interior, sub ciocolata asta, e mango soft serve, adică ar trebui să fie foarte cremoasă. Ia. Hai, zic că nu mai pot de poftă. Eram acolo în spatele camerei și muream de poftă. Mi-ar plăcut să fie mai crocantă, cred că dacă mai aștepți puțin să o faci mai crocantă, da. Dar mango din interior și ciocolata e puțin amară. Doamne, cât de bună e! Deci asta Wow. a fost 30 de bați, adică 4,20 lei pentru 2 cupe de mango. Dar asta fiind una dintre variantele mai costisitoare. Dacă voiați cu vanilie sau așa, era foarte... era și mai ieftină. Mai luăm una oricum. O, ce mă bucur să aud, deci chiar e genială. Deci dacă vă place mango, trebuie. Mega bun, mega bun. Deșteaptă rău de tot treaba cu ciocolata aia de se pune pe deasupra. Adică au transformat o înghețată care putea să pară banală în ceva super delicios. Și atractiv. Da? Vestea serii e că ne-am luat a doua înghețată, atât de mult ne-a plăcut. N-avem să facem. Bine, de fapt a fost tot ideea lui Alex, eu m-aș fi oprit, dar... Pentru că e prea bună și prețul e prea bun și s-a mai adunat așa lume cât am așteptat noi aici și am zis, bă, poate se termină, hai să ne mai luăm încă una. Da. Că e păcat de ea. În plimbarea noastră am găsit un supermarket care se numește Lotus, pare a fi destul de mare. Suntem foarte curioși să vedem ce prețuri au alimentele de bază și ce alte produse mai găsim la interior.